Salut! Acum vom face partea a doua, că deoarece când am încercat să filmez zâna, mi-a scăpat telefonul și s-a închis. Ok. Am filmat-o puțin. Aleu, am văzut-o. Mă duc rapid, poate că mi-a dat piatra zânii. Iară cea mai rară. Oh my god. Dar nu o să mai meargă puțin. Ia din cauza că e murdar paharul, o să-l spăl. Am spălat paharul și acum iau pietrele și mă duc în căutarea zânei primăvara. Al doilea cea mai grea. Poate dacă o să le unesc, știu că o să-mi apară piatra. Dacă o să le unesc, cred că o să-mi apară și sigur, cred că dacă o să le unesc, pun și aia cu dacă nu știu ce, o să găsesc, o să devin o zână. Oh my god, trebuie să încerc să fac. Cum se face? Oh, perfect. O să curăț un pic în pahar și o să pun chestiile care e nevoie. Wow, știu că de această chestie am nevoie. Și mă duc să pun puțină apă și după aceea o să mai pun praf de zână și poate o să-mi apară. Nu știu, asta e foarte rară. Poate să nu-ți apară. Așa am pus. Acum o să găsesc un loc bun să țip asta, ignorați-le. De afară trebuie să apară într-un loc unde e multă iarbă. Că e vara și știți voi, vara e iarbă. Ok, am țipat ca spaghetele. Oh my god, cum arată. O să-mi duc să curăț paharul și așa. Așa, le-am curățat, stau un pic aici că poate dacă nu o văd o să apară. Sau mai bine îmi iau pietrele și mă duc. Stai, ce? Cred că e zâna. Piatra! Nu mi-am uitat celelalte. Oh my god! Am trecut. Mai trebuie o incantație. Incantație. În locul ăsta e bun. Am nevoie de o piatră. Așa. Formez ca o cruce. Știu. Pun piatra asta în mijloc. Așa. Așa. Și așa. Așa. Acum mă duc să iau niște apă. Așa. Așa am pus apă. Las aici ușor. Mă duc să iau niște iarbă. Așa. O pun aici și praf de zână. Ok, hai să încep.
o să scot hârtiuța. Așa. Așa. Prima dată știu bine că trebuie să pui praf de zână. Și după aceea o să înceantăm. Așa. Și acum pun un pic de asta. Oh, nu, s-a dus. Oh, perfect. Am crezut că s-a dus. Bun, asta. Și asta. Așa. Să pun pietrele. Le 4. Una aici. Una aici. Una aici și una aici. Și acum sic enchantul. Zânele să se apară, zânele să dispară. Apa să apară, zânele să dispară. Zânele să apară. Poh! Zânele să apară, iarba să se ducă. Zânele să apară, iarba să se mută. Aoleu, aoleu, ce sunt? Oh, stai, sunt zână, hai să vedem. Nu. Dar al doilea oară. Aoleu, m-am teleportat. Mamă, chiar sunt zână. Aoleu, hai să zbor. Mamă, și am zburat până aici. Și o să stau un pic. O zbor de pe asta. Zbor. Mamă, asta nu a fost. Am zburat un pic, dar am căzut. Să mă înalț. Mama, cum fac? Și acum am să mă pun jos. Mamă, ce tare, hai să fii zână. Bine să mă duc, hai să mă teleport. Stai. Cum am mers jos? Și mi-am luat pe... Oh, punca, unde-i punca? Punca, oh, what? Stați acolo. Ok, hai să spun. Ok, și cam acesta a fost și numitul episod Zânele. Știu că am zis prima parte nu o să fac al doilea parte, dacă am încercat să filmez zânele. Mi-a căzut telefonul și mi s-a închis. Că acesta a fost tot. Eu clicul pa!